pe când nu era moarte, nimic nemuritor, nici sâmburul luminii de viață dătător, nu era azi, nici mâine, nici ieri, nici totdeauna, căci unul erau toate și totul era una. Pe când pământul, cerul, văzduhul, lumea toată erau din rândul celor ce n-au fost niciodată. Pe atunci erai tu, singur, încât mă întreb în sine, au cine zeul cărui plecăm a noastră inem? El singur zeu stătutau înainte de-a fi zeii și din oian de ape puteri au dat scânteii. El zeilor dă suflet și lumii fericire. El este al omenimei izvor de mântuire. Sus inimile voastre, cântarea aduceți-i, el este moartea morții și învierea vieții. Și el îmi dete ochii să văd lumina zilei și inima-mi umplutau cu farmecele milei. În vuietul de vânturi auzit am al lui mers și în glas purtat de cântec simțit uiosul vers. Și tot pe lângă acestea cerșesc încă un adaos să îngăduie intrarea în vecinicul repaus. Să blesteme pe oricine de mine o avea milă, să binecuvânteze pe cel ce mă împilă, să asculte orice gură ce-ar vrea ca să mă râdă, puteri să pui în brațul ce-ar sta să mă ucidă, și acela între oameni devină cel întâi ce mi-a răpit chiar piatra ce-i pună căpătâi. Gonit de toată lumea, prin anii mei să trec, în ce-i simți că ochiul de lacrime e sec, când orice om din lume un dușman mi se naște, că ajung pe mine însumi a nu mă mai cunoaște, că chinul și durerea, simțirea-mi am pietrit-o, că pot să-mi veste mama pe care am iubit-o, când ura cea mai crudă mi s-a părea amor. Poate uita durerea și voi putea să mor. Străin și fără de lege de voi muri, atunci nevrednic un cadavru în uliță l-arunce și aceluia, părinte, să-i dai coroană scumpă ce-o să azmuță câinii ca inima-mi s-o rumpă, iar celui ce cu pietre mă va izbi în față, îndură-te, stăpâne, și dă-i pe veci viață. Astfel numai, părinte, eu pot să-ți mulțumesc că tu mi-ai dat în lume norocul să trăiesc. Să cer a tale daruri, genunchi și frunte, nu plec. Spre ură și blestemuri aș vrea să te înduplec. Să simt că de suflarea-ți suflarea mea se curmă,
și în stingerea eternă dispar, fără de urmă.